Bună, numele meu este Alexandra și voi citi două povești din cartea Basmele popoarelor Asiei. Prima poveste se numește De ce-i vulturul pleșuv. Cică vulturul a fost, în vremurile tare vechi, o pasăre pașnică și de treabă. Penele erau dese, aspre, dar pe cap nu-i creștea nici măcar un singur fulg. Avea vulturul creștetul golaș. Și, dacă și-a văzut el chipul în oglinda liniștită a unui lac, tare s-a mai amărât. Zile de-a rândul a murmurat împotriva zeilor, plângându-se că îi lăsaseră creștetul pleșuv. N-a mai mâncat, n-a mai băut și, ceas de ceas, lăbea văzând cu ochii. Atunci păsărilor din pădure li s-a făcut milă de vultur și fiecare și-a smuls câte o pană și i-au adus-o vulturului. Atâtea pene s-au adunat până la urmă, că trupul și capul vulturului fură curând acoperite. A ajuns vulturul cea mai mândră pasăre a pădurii. Pe niciuna nu se aflau atâtea culori. Și și-a privit vulturul noul chip în apa lacului liniștit și s-a afudulit. A început a zbura dintr-o pădure într-alta, pretutindeni să lăuda cu frumusețea lui și prindea a râde de toate celelalte păsări. Dar urâte mai sunteți și ce puține pene aveți! Tiu, pocitanilor, mie și silă să mă uit la voi. Pe zi ce trecea, se făcea vulturul tot mai rău și mai îngânfat. Și a venit în sfârșit și dimineața în care s-a vestit rege peste păsări. De azi încolo, a grăit el, toate păsările am fi supuse și, sub pedeapsă cu moartea, am îndeplini orice dorință. S-au burzuluit atunci păsările, s-au năpustit cu toatele asupra-i și au smuls vulturului penele pe care îi le dăruiseră. Dar totodată i-au smuls nu puține pene și dintre ale lui. Și din clipa aceea a ajuns vulturul și mai pocit decât fusese. Nu numai creștetul i-a rămas golaș, ci și gâtul. Și așa trăiește vulturul de atunci, pleșuv și rău. Și de ajuns să zărească o pasăre, că se și năpustește asupra-i. Se răzbună pentru trecut, pentru că i-au smuls penele.